Elena, bună ziua! Bună ziua! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Elena va intra în stare de hipnoză profundă fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru călătorie transcendent. Vă urăm o vizionare captivantă. Așa, Elena, dacă e oferit corpului o poziție cât mai relaxantă, inspiră și expiră de câteva ori profund și relaxează-te maximal. Treptat simți cum tot corpul tău se lasă ușor în voia relaxării. Cu fiecare respirație, inspiri calmul și expiri toată tensiunea. Imaginează-ți cum un val de liniște se răspândește de la cap și până la degetele picioarelor tale. Mușchii tăi devin mai moi, mai grei. Te simți liberă, te simți legeră, ca și cum ai pluti pe un nor confortabil. Fiecare sunet din jur te relaxează și mai profund, iar vocea mea te ghidează ușor spre o stare de pace. Număr de la 5 la 1 și cu fiecare număr tu te scufunzi de 10 ori mai adânc. Cinci. Totul devine mai relaxat. 4. Mintea ta e limpede și calmă. 3.
simți cum te desprinzi de orice grijă. 2. Încă un pic și ești aproape acolo. Și 1. Acum ești complet relaxată și într-o stare perfectă de hipnoză. Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2 și 3. Ne întâlnim la 3 în spațiu hipnotic. 1, 2 și 3. Cum găsești acest spațiu? Acum e liber. Mhm. Înainte foarte multe imagini. Bine. Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne ridicăm nivelul energetic și vibrațiile până la maximum posibil și mergem într-un spațiu care ne va permite să investigăm tema de astăzi. 1, 2 și 3. Tema noastră de astăzi de investigație este Ca un a- cazan fierbând. Adică un vas foarte mare negru care e ceva înăuntru și ca și cum fierbe ceva energetic. Da. adevărul despre Revoluția din 1989 și operațiunea Nistru. Așa că la 3 te conectezi cu această tematică. 1, 2 și 3. Vezi toate canalele informaționale. La 3, 1, 2 și 3. Aceste canale informaționale se divizează la 3, cele albe și cele negre. Cele albe cu informația adevărată și cele negre cu informația eronată. 1, 2 și 3 s-au divizat. Da. Te deconectezi de la canalele informaționale de culoare neagră. 1, 2 și 3. Care sunt energiile acum? Da. Văd foarte mulți aduși uh, pușcași veniți Bine, de acolo, investigăm. adică din zonă. Ce văd la prima mol, aduși se știa de Mhm. că în România se va vrea să, Întâmplat ceva. da, se întâmplă ceva, vor să-l dea jos pe Ceaușescu. Se știa de Iliescu, vorbise la Moscova. Gorbaciov prevăzuse asta și a vrut să desfacă globul, că văd că este ca o datorie, adică ca cam se cătuia. Așa văd informația cum se extrage din ea și vrea să termine cu asta. Bine. Da, Și prima întrebare care vă voi da, care a fost cauza profundă, nevăzută, a Revoluției din 1989?
Schimbarea, nu neapărat polilor de putere. Schimbarea stăpânilor. Schimbarea către o altă direcție. Schimbarea iluziei. Vine cuvântul neomarxism. Iluzie marxiste? Neomarxism e o iluzie democratică, să o traduc, e ca o iluzie democratică, dar în stil comunism. Așa zis egalitar, dar un control al sistemelor față de om de a rămâne tot în sistemul ăsta. Mai stil comunist, dar un pic mai, cu iluzia că ești mai liber, dar de fapt e un șarpe mare care încearcă să sară. Care asta, stai un pic să-i detectezi informația. E parșivitate, adică e ascuns și se vedeți în față informația și în altă spate este un șarpe negru care încolocește. Și mie imaginea asta îmi spune că mai așa o informație, imagine plastică, deci aceeași mărie, dar cu altă pălărie, adică iluzia. Și a intervenit sistemul bancar. Aia de te ține sub control, nu mai ține politicul, te ține sistemul bancar. Da, Cine a declanșat cu adevărat evenimente de la Timișoara? influența o văd canalele, le văd și pe Occident, da, a fost ghidată. Ceaușescu a vrut să fie dat jos, să intre sistemul bancar. Deci era ca o formă iluzorie de libertate, așa zis libertate, că era un proiect care îl văd cu foarte multă tehnologie, cu foarte mult control politic care să ridică la un nivel foarte înalt și strica planurile globaliste. Și Ceaușescu a trecut de partea totală a draconienilor. Și văd că văd tehnologii foarte mari de control total și asupra terei și asupra rezervelor și asta se făcea, văd cum creștea mai mare decât planurile globalisme și atunci sistemele, celelalte entități și sisteme l-au e controlat din afară, e ca și cum au pornit o revoltă. A pornit o așa zis, minciună. Dar văd că sunt pârghii în afară, așteptau să, să înceapă ce ghidează din afară, din biserică și la Laszlo Tokes a fost ghidat, văd, este mental, a fost dirijat mental, fiindcă este o pârghie mult mai liberă aici,
liberă către Occident și mentalitatea este hibridă. O văd, sunt programe și sisteme hibride, nu sunt mai comuniste și nu mai și altceva nu știu. Și văd că la Tocheș este ghidat în mental, este ca și cum mi se dă comandă. Ce rol a jucat camera de proiecție din Bucegi în planurile ascunse ale acestor zile? Păi nu, că acolo este și acum. Este un de control, o bază de control a globului pe sistemul care trebuie să se face acum pe globalism. Și aici este una dintre baze. Și de aici au ieșit foarte multe clone. Le-a dat drum. Văd că este rânduri. Le-a împărțit pe orașele mari strategice. București, Brașov, Sibiu, Cluj și a trimis Timișoara. N-au apucat să le trimită imediat în Timișoara și a început între ei. Au trimis ce e mai aproape. Văd zonele astea aproape, minerii și trenurile care merg. Și unele se opresc unde sunt suflete și sunt conștiente, se opresc, se întorc și ceilalți renunță să nu tragă. Și armata, efectiv, va renunța. Cine trag sunt ăștia care veniți din interior, clonele și bine pregătite cu aparatură și cu stimulatoare, dar și cu văd niște mitraliere super performante care nu se știe de ele. Și sunt silențioase și nu sunt mari, sunt foarte mici și subțiri. Și au un sistem electronic. Și simulatoarele astea, alea sunt silențioase și se duc, le văd, se duc exact la țintă. Și astea fac gălăgie să formeze distorsiune, ca o cutie de aia de se vede de aplică gălăgia și face ca și cum luminează, ca un sistem de alarmă. O, știi cum sunt operațiunile? Așa se vine steag fals. Da. A fost descoperirea camerei un motiv real al înlăturării lui Ceaușescu? Nu a fost descoperirea camerei, se știa de ea și se știe și acum și se știe că e bază. Ceaușescu știa de ea, dar n-a ascultat niciodată. Ceaușescu a avut întotdeauna, eu văd că este întotdeauna cineva care vine de acolo și îi spune ce să facă și n-a ascultat și de aia îi se trage sfârșit. Eu văd un, un corp uman, dar îl văd în Australia altceva. Mm, știi cum sunt umanoizii ăștia mai hibridați, foarte înalt și are sistemul ăsta în fața aici, tribridă și cu cristal în față. Și îmi vine că asta este de pe Sirius. Face parte din flota
cum îi zice, îmi vine cuvântul că o văd. Uh, Flotălui Aștar? nu aștar. Galac, le zice astea galactice, care sunt două. Nu vine cuvântul. Sunt organizațiile astea galactice. Sunt două dintre ele. Și este una dintre ele care fac parte siriusienii și ei au rolul ei. Deci sirisionul ăsta are responsabilitatea pe teritoriul ăsta și jos în Siris și împart teritoriile cu reptilieni și draconieni, au diferite zone. De ce a fost aleasă data de 22 decembrie, solstițiul de iarnă? Fiindcă energiile curg într-un anume fel sau formează portaluri de ale lor. Și atunci ei pot coborî nave, energii și tot felul de sisteme și schimbă, aduc și schimbă și aduc. Deci portalele lor deschise care schimbă energie. Au vrut, de fapt, nu au vrut să fie o luptă în adevărul sens al cuvântului, dar așa a ieșit, fiindcă n-au cedat sistemele lui Ceaușescu și Iliescu a jucat pe două fronturi. Îl văd. A avut înțelegerea și cu zona asta. Siriusieni, reptilieni și dracu de aici. Și cu partea cealaltă, ca o protejare care sunt mai mari un pic, draconienii de acolo. Draconieni, reptilienii albi, ăștia mari. Și a jucat pe mai multe planuri. Și atunci sistemul n-a vrut să cedeze, fiindcă văd că sunt implicați foarte mulți la vârf. Aveau funcții, aveau rolul lor și nu au cedat. Și atunci a trebuit să iese ca un război și s-au implicat, au mișcat masele de oameni, adică au implicat masele de oameni. Când au văzut că nu vor să cedeze, au implicat masele de oameni. Și atunci războiul a fost total și între unii și între alții. A fost vorba despre un ritual de sacrificiu planetar? Nu, o schimbare de sistem, pentru a introduce sistemul ăsta globalist, un control total. Și deja Ceaușescu și eliberase, că văd că e entitate, și liberase teritoriul și vroia stăpânire liberă cum vroia el, fără să fie uh, obligat de celelalte structuri să facă ce vor ele. El vrea să fie independent și liber și vrea să facă ceva mult mai mare și nu i-au dat voie. Deci, Federația și Confederația Galactică era Mhm. vorba despre Sirius și aici văd că este Federația Galactică și Confederația Galactică. În Federația Galactică fac parte umanoizii ăștia, foarte mulți umanoizi, și Confederația sunt entitățile și umanoide, dar sunt foarte multe entități de alte feluri. Reptilieni, draconieni, alte forme de, a, de ape, de aer, uh, aviarii.
Da. Sângele vărsat a hrănit un egregor? Uh, nu, a hrănit energii foarte multe și a hrănit entități de foarte joasă vibrație. Și a impregnat vibrația în sol și în energetica pământului. Și totuși, cui a fost oferită energia fricii colective? Entităților, ca să se alinieze la sistemul care urmează, care îl pun la un program Confederația Galactică asupra Terei, draconieni și reptilieni, aviarii și mantidele. Cine erau teroriștii fantomă? Ăștia care s-au adus de sub Terra, clonele care erau bine, sunt bine să facă asta, efectiv. Erau Instruite. instruite să tragă cu astea silențioase și să purtau și aparaturile și dacă cumva vreunul era împușcat sau ochit, imediat se trăgeau cu... Nu se duceau în jos, văd că le formeau ca iluzie și se trăgeau în sus prin nave. Deci imediat era luat, n-a fost nimic lăsat la voia întâmplării. Au fost ei ființe interdimensionale sau proiecții holografice? Proiecțiile holografice au fost aparaturile astea care fost simulatoarele. Proiecțiile holografice le făceau din nave ca să nu se vadă ce este sus și ce este jos, printre oameni. Și, de fapt, simulatoarele astea și din nave holografice ca să nu se vadă ce mișcări se fac și să nu se vadă portalurile deschise care nu se fac întotdeauna. Când coboară și urcă, se fac transferuri de clone, de aparatură, de roboți, de tot, din nave în baze. Cine controla aceste proiecții? Aici se vede fiecare pe domeniul lui. Văd umanoizii pe un nivel, văd draconienii pe un alt nivel și văd reptilienii. Bine, sunt și aviari, mai sunt și mari albi, dar ăștia au controlul foarte mare, ei sunt șefii. Ce dispozitive psihotronice au fost folosite pentru inducerea fricii? Pe... Eu nu văd că atunci erau instalate aparaturile astea mari din nave, coboară undele astea. Se formează ca piramide, de încercuiesc anumite zone. Și zona asta, că sunt nave strategice și prin undele telegrafice le văd aici, prin stâlpi telegrafici. Se formează ca o rețea de, de anumite frecvențe care influențează mentalul uman. Și din baze sunt. Dar cel mai eficiente sunt astea de sus din nave. Televiziunea a fost un vector de hipnoză colectivă?
Da, fiindcă ea era dirijată. Bine, dar aici era cei care stăteau la televizor, nu cei care acționau, care se duceau de avalma și clone și carcase și oameni care intraseră, ființe umane care intraseră în egregor, că de fapt la ei era dorința de libertate și de comuniune. De fapt, pentru asta s-au dus. Și-au dat seama că sunt folosiți. Ce mesaj telepatic a fost transmis populației în nopțile acelea? Telepatic, subtil controlul și telepatic, telepatic care li se spunea și inocula libertatea, dar de fapt era iluzia. Mhm. Cine dirija mulțimea telepatic? Păi tot din navele astea văd. Deci ei aveau și legătură și cu televiziunile, că de fapt oamenii care sunt acolo, oameni vorbesc, erau ca teleghidați, văd. Le vorbea informația în cap și pe hârtie. Și îi spuneau ce li se, ce primeau. Și din navele astea văd că coboară cel mai mult. Televiziunea este pe orizontală, dar oamenii care văd prin televiziune sunt așezați și se mai dă informația că s-a întâmplat aia sau aia. Dar controlul este cel mai eficient de sus, când organizează și strânge prin undele astea vibraționale de control mental. Sunt frecvențe, undă mentală, frecvențe undă care acționează asupra frecvențelor mentale și îi duc către o anumită, adică ce informație primesc ca într-o transă hipnotică. A existat Știi? o luptă ocultă între grupuri de magicieni? A, da, între confederații, între cei care sunt liberi, care vor să-și prindă teritoriul lor. Da, ocultism este peste tot. să, prac- să practică la greu. Pentru putere și pentru stăpânire și pentru energie. Și atunci era, fiecare își trăgea energia cum putea, dacă să reușea să se alinieze pe frecvențe, trăgeau energie. Dea informație falsă și trăgeau energie. Ce semnificație ezoterică are steagul cu gaură? A dispărut deci s-a dus sistemul ăsta și intră în alt sistem în rigoare. În, intrăm sub alt sistem. Deci a dispărut organizația asta, că de aia vă dați silișenele, că au asta, uh, spicele de grâu, natura și rezervele și toate astea. Și a intrat sub a reintrat sub draconieni, aviar și reptilieni, arată, că arată nou steag acum cu pasărea, depinde, astea sistemele masonice văd astea săbile. Deci, schimbarea sistemului de la vârf la nivel ezoteric.
El este un simbol a ochiului tot văzător, activat ritualic. Da, dar sistemul ochilor nu e numai unul. Sistemul ochiului e sistemul piramidei, care este sistemul piramidal, care este cineva în vârf și tot timpul semnifică controlul total al maselor și al matrixului, indiferent cine este la putere. Ei nu și-au schimbat nici Anunnaki, nici reptilieni, nici Anunnaki. Ei n-au schimbat în totalitate. A rămas sistemul ochiului că pentru umanitate reprezintă atotvăzătorul. Cine a ordonat execuția soților Ceaușescu în ziua de Crăciun? Reptilieni, ca o semnificație. Reptilienii. Că i-au părăsit? Nu. I-au preluat și au murit chiar pentru semnificația lor. Și au pus suflete să tragă în ele. Să fie legate, sunt legate mult mai multe suflete. Deci în momentul când i-a pus să tragă, s-a făcut ca o, explic, e ca o pâlnie de suflete legate, foarte multe. Practic au S-au legat, participat mai multe suflete, da? da, dar nu numai suflete care executa și au fost acolo, cât suflete din toată țara, din tot teritoriul. Și sunt legate și acum de reptilienii ții sub control, sub sistemul, un nou sistem, control total. A fost execuția un sacrificiu de sânge regal. Nu. Uh, Din ceea ce privesc orizontul ăsta, nu neapărat, nu e o semnificație de sânge regal aici. Văd o prismă. Așa, un sacrificiu că trebuiau eliminați din partea asta, că dacă rămâneau, nu puteau să-și implementeze politicile, agenda pe viitor. Și aici, privind, da, este un sacrificiu aici sunt niște entități care erau ghidate dintr-o parte și erau părți de conștiințe, văd din anumite sisteme. Și era normal că i-au scos din scenă și că a fost ca o magie scoaterea asta din scenă, magie neagră, Ce energie s-a liberat în momentul execuției? de toate. Nu a neapărat că s-a eliberat o energie neagră, că s-au legat, văd plasa asta de suflete sub formă de con invers, care e ținută de Iahve deasupra. Am putut Au, să-i prinde, s-au legat la sacrificiu, la, cum îi zice, la ritualul de sacrificiu și au rămas prinse acolo. Și sunt prinse. Au mai plecat din ele, dar mai sunt încă multe. au existat pacturi prealabile între noile autorități și forțe străine? Înțelegeri între ele la nivel înalt, între confederație și confederație. Fiindcă mers spre o altă înțelegere și dacă n-a vrut omul lor din federație n-a vrut să asculte, atunci a fost sacrificat.
oameni, perechea asta. Ce forțe oculte l-au instalat pe Ion Iliescu? Am spus, cei care erau aici și cei care erau în zona de sud. Reptilienii al cu draconienii și aici toți. Mai mult reptilienii, aviarii și aviarii și draconienii. Și draconienii, da. Tot ei au profitat energetic de pe urma morților? Era normal. Au avut parte de material genetic cât cuprinde, mai ales cele de la ființe umane care era în încărcătură extraordinară, care a luat toată energia, au luat-o și au curățat-o. Unde au plecat sufletele celor peste 1000 de victime? Toate au fost suflete. Eu nu văd 12 din ele suflete, restul nu au fost suflete. Au fost Ent- recoltate sau dirijate? entita- entități care au fost retrase, Mhm. readuse în spațiul lor. Restul au fost sufletele astea care au fost luate, care n-au mai vrut să participe în sistemul lor, erau de mult pregătite să plece și Recoltate unde, sau dirijate unde spre un anumit plan, da? da, au vrut să le reprindă din nou și au făcut în așa fel încât de-au reușit să le reprindă. Au fost victimele dispărute ofrânde? Hrană și sufletele au fost ofrande când s-au împărțit între ele, că de fapt este lumina. Uh, Corpurile au fost hrană pentru mulți și clonele au fost aruncate adică ele nu mai aveau valoare, că au fost dezactivate, văd. Și atunci au fost îngropate, lăsate că nu aveau ce să mai recupereze din ele. Și nu văd un material genetic care să poate folosi ceva, un ADN sau să poate folosi o luminiță sau o structură de organ interior. Nu, numai sufletele. La astea au fost și au fost înlocuite, de au fost și văd că de au fost și sicriile, sunt și sicriile astea de zinc. Când au fost aduse sicriile de zinc și nu s-au dat voie să se desfacă. Și erau tot felul de adunături de porțiuni de corpuri. Ce rol a jucat Spitalul de Arș din Timișoara în fluxul energetic? Ei, arderea lor să nu mai rămână urmă. Adică ce erau împotriva sistemului de libertate și de sistemul vechi, care vroiau o schimbare cu adevărat. Și aici văd, efectiv, prin ardere, efectiv e energia aia care este trasă printr-un tub. Și să nu... Și sunt și, într-adevăr, sunt și foarte multe carcase care se ard. Nu mai au ce face cu ele. Și atunci se ard. Și aici văd numai două suflete care nu s-au lăsat. Cel care a scris povestea e suflet. Și mai este încă unul. Ei vreau să prindă carcasele, să le ardă, să prindă mult mai multe suflete. Dar nu le-a reușit.
Dar de fapt crematoriul ăsta a fost făcut pentru carcase. Să le ardă, să le distrugă carcase clone. Să nu se... li se piardă urmele. Elena, ce este operațiunea Nistru? Operațiunea Nistru e operațiunea care se știa. Vreau să-l... Când s-a traversat înainte de a începe Revoluția, de a începe acțiunea, șcăturile și așa, fiindcă văd pe Iliescu și entitatea respectivă, Iliescu, ca și cor fizic, a anunțat că îl dau jos pe Iliescu, pe Ceaușescu și bineînțeles că văd că trimit foarte mult tehnologie de asta și cu dronele astea super specializate. Cine a conceput operațiunea Nistru și cu ce scop? Păi, eu văd sistem, așa zis, eu vorbesc văd pe Terra deasupra sistemul guvernamental din Rusia de la ora actuală. Da, văd toate entitățile care sunt acolo. Ieri au trimis ca să-l dea jos, că nu mi-a ascultat de nimeni și de nimic. Ceaușescu. Și mă întrebea, voia să dărâme peretele ăsta, adică vrea o zonă maleabilă. Um, Zona asta devenea în timp foarte puternică. Dacă continuă cu educația, cu sistemul, cu tehnologia, devenea foarte puternică și să mărea. Și n-au vrut nici, bineînțeles, au vrut să implementeze agenda mondială, dar n-au vrut nici așa zis entitățile de la guvernul din Rusia, nici entitățile de la guvernele din Europa. N-au vrut cineva să preia puterea. Mai bine se luptă între ei decât să preia altcineva sistemul de putere, să le stea, să nu poată să miște de ei, să le schimbe agendele. Este râul Nistru o linie de forță telurică, un dragon energetic? Nu este o energie mișcătoare a apei. E ca o frontieră energetică a fluidității. Mai mult nu este rău cât este când sunt dragonul, mai mult sunt munți. Îl văd ca dragon, cu boltă mare. Mm, Apa văd că e ca o energie care separă granițele. Ceva fluidic care curge permanent și separă granițele. Energetice și ezoterice. Dragonul ăsta mare. Ai dormit, sunt munții, văd, e foarte mare. Foarte mare și sunt mult mai multe entități adormite care sunt puse în stază și pot să-și desfășoare sub ele, sub protecția lor, să-și desfășoare activitățile, entitățile. Fluviu este doar graniță. A fost Nistru o continuare a războiului cult? Da, de mișcarea granițelor au vrut să, cum să spun, aici este ca un conflict între Prut și Nistru, extinderea granițelor. Se mișcă când la Prut, când la Nistru, când la Prut, când la Nistru. Și acum e mișcarea dincolo de Nistru, e granița la Nistru.
și să mișcă. S-a Dar încercat. e evident că au vrut să doboare sistemul ăsta care se prefigura să devină foarte puternic um, și au vrut să-l doboare să implementeze planul unic mondial, agenda guvernamentală unică. S-a încercat deschiderea unui portal de-a lungul râului. Da, sunt deschise portale. Sunt deschise. Păi sunt deschise însă și prin munți, prin zonele dragonului, prin organele, așa zis, organele dragonului. Mai mult, pe sufluviu este ca un traiect fizic care se circulă și energetic și ezoteric, dar și fizic, ca și cum tunelurile, că de e și zonă de graniță, că este foarte puternic de desubt, cum să zice, cum e o zonă de graniță deasupra, bine păzită. Și pe ea trec foarte mult, e ca un trafic intens și așa zis autostradă sau văd și așa cum ar fi trenurile astea magnetice de foarte mare viteză. Deci e o zonă foarte mare și e zonă de graniță și într-o parte și în alta. Și aici este păzită și aici este păzită. Aici sunt draconieni și reptilieni albi, aici sunt reptilieni, dracoreptilieni, maro, verzi. Dar prin astea circulă, dar trenurile astea magnetice sunt astea care sunt navele astea mici care merg. Și portalele nu sunt din apă, sunt de pe lângă, de pe vârfuri, de pe dosuri care să spun, nu se văd prea mult. Urali, dragonul Ural. Ce ființe ar fi intrat într-un asemenea portal? Care au fost atrase, nu care sunt conștiente. Dar de fapt ăsta văd că este portal care de transfer. Eu văd intrând foarte multe. Tot așa, clone, carcase, roboți, tehnologie. Portal foarte mare în zonele astea și sunt portale mari care au legătura cu luna întunecată, cu Saturn. Au fost voluntari români de acolo, purtătorii unei misiuni ezoterice? Carcasele care au fost pregătite din România, pregătite și după aia readuse în țară. Să poarte războiul ăsta. Au fost, cum s-ar zice, carcasele, ca și cum născute, duse în orfelinate și duse și pregătite acolo și readuse. Există baze subterane sub Albert Nistrului? Da. Nu, există într-o parte și în alta. Acolo este ca, v-am spus că este ca un tunel care circulă pe o parte nave de astea mici, pe o parte trenul ăsta magnetic cu de mare viteză. Sunt în laterale. Nu e eficient sub apă să aibă. Că e o arteră și mai bine o folosesc ca arteră. Fizică, energetică. Și să duce în sus, să duce către Ce Marea Neagră. legătură au artefactele dacice cu operațiunea? E
eu văd că artefactele dacice nu mai sunt. Sunt topite. S-au topit. Da. O parte din ele care n-au fost valoroase ritualic sunt topite. Nu mai sunt din ele. Sunt doar cele care sunt ritualice. Și vor să le păstrează ca și gaji. Adică și fără ritualuri, dar reprezintă o creație a unor entități și a unor suflete care poartă o amprentă energetică foarte mare. Cele care n-au valorile alea au fost retopite. Au anume semnii ritualice pe organizații vechi. Și consideră că nu le aparține unui popor, le aparține entităților care să facă ritualuri pe ele. Nu, aici nu e vorba de un tratat care aparține unor țări, că e bunul unei țări, nici nu se vorbește de așa ceva. E ca și cum s-a dizolvat entitatea asta, cum ar fi ca o țară, cum ar fi Ceaușescu. Și asta s-a dovedit prin anularea, văd conexiunile cu anularea alegerilor, adică aici e o țară care se poate, de nișă, care să poate să experimenteze orice. E ca și cum un teritoriu nu este, sunt toți și nu este nimeni stăpân pe teritoriul ăsta. Cum se conectează aurul dacic de la Sarmicegetuza cu conflictul? Astea sunt rezerve peste tot în lume, unde sunt războaie, ca și pe... Și e ca și cum eu acum îl văd ca un câmp închis. Nu prea au acces la el. Și văd că l-au închis, l-au făcut ca ca o închidere de cupolă energetică, ca o închidere energetică, ca un lacăt și o energie care nu se poate intra acolo. Adică nu poți să... Degeaba au cumpărat pământurile deasupra, nu se poate ajunge în interior. Adică e ca un lacăt energetic și ăstea au pus siriusieni au pus astea energetică cupola. Nu vor să le lase, nu vor să le lase Accesate aceste. accesate nimănui. Deocamdată. Fiindcă asta este, consideră că e locul lor și este protecția lor. Cine a deturnat adevărul istoric după 1990? Mhm. Mi-a venit întrebarea că cine de, deturnat cu adevărat adevărul istoric al omenirii. Așa se face întotdeauna. Cum credeam, știi, primesc informația acum, cum credeam noi că putem scoate adevărul la iveală, că nu s-a scos adevărul, sunt pentru cei care caută la alt nivel și știu adevărul. Cei care caută la nivel fizic știu ceea ce s-a petrecut, dar nu este un adevăr. Este o fărâmă de adevăr. Și de ce, dacă au ascuns ani de zile alte informații, alte evenimente foarte importante și bune și rele, și le-au deturnat pe azi informații, de aceea ar fi făcut-o și acum, să scoată la iveală
adevărat cum stau lucrurile, că să demască pe ei. Cad jos cortinele. Ce simboluri oculte au fost inserate în transmisiile Revoluției? Noua ordine mondială, ce este acum pe steagă. Noua, deci noua stăpânire pe ce este pe teritorială și ce este pe steagă. În primul rând ce este pe steagă. Și în spatele steagului se văd mai multe. Da, sunt multe simboluri. Și a României mm, puse ca și crucea asta cu um, nu săgețile, spadele, sulițele, spadele, una peste alta, ca o cruce, simbolul crucii. Piramidei ca tot, e normal, asta este prima. Vulturul combinat, aviarii și cu reptilele ca picioare este una, dacă te uiți atent, are solz, este reptilă. S-au reînviat sistemele astea. Multe simboluri care țin de toate sistemele care imită entitățile șerpii, aripile. Astea sunt simbolurile. Cupa, adică e foarte multă hrană, e dejumulit de peste tot și de la sufletele că e cupa cu șerpii și cu aripile. Adică înfăptați-vă, fraților, că sunt de toate. Adevăratul simbol. Cine a creat zvonul teroriștilor pentru a justifica focul? Văd că prima dată informația s-a dat prin televiziuni ca să se recurgă peste tot, să ducă, odată să ducă informații, să propage. Și a doua oamenilor care operațiunile astea steag fals care ca să-i trimită într-acolo să distrugă cum că au otrăvit apa, ca au otrăvit fântânile, să distrugă toate punctele astea de rezervă, dar n-au reușit să o facă. Fiindcă era ca un mod, oamenii s-au pus ca ziduri de apărare. Și n-au reușit să facă exact ce au vrut ei, să preia. L-au preluat în timp, nu atunci imediat. A fost o încercare de resetare karmică a României? Păi în momentul când treci de pe un simbol pe altul, este normal că se face și resetarea karmică. Se trece cu totul pe pe altă resetare. Că e nivel fizic, se vede în fizic ce experimental este nivelul energetic, este nivelul ezoteric, simbolistic. Care a fost rolul Moscovei în planul ritualic? De a doborâ energia asta crescătoare. Bine, și asta era o energie neagră care era implicată sufletele. De a doborâ sistemul ăsta care este de sub controlul de la toți. Și entitatea asta nu era pregătită să sară peste ei.
De ce au acceptat puterile occidentale sacrificiul? Victime colaterale, se știa, de conflictul între și între. Cei care vor să nu cedeze, cei care schimbă guvernul și cei care nu vor să cedeze puterea. Dar, de fapt, vreau să înțeleg altceva. Care este misiunea sufletului colectiv românesc după aceste evenimente? Nu e un suflet colectiv, este un egregor și o entitate. Nu are nicio treabă cu... Nu este suflet românesc. Este un teritoriu, o entitate, un sistem de relaționare cu Mama Terra, cu sistemele care sunt aici și le experimentez. Nu este sufletul românesc. Este sfatul, e un fals, eu nu văd un suflet ca o energie. Este energia sufletelor puse în Mhm. egregorul ăsta. Care elementează Grigorul? Da, este invers. Terra are suflul ei aici, are teritoriul ei, este energia ei. Este partea ei de energie care este a ei. Nu să-și România ca pusă ca o peste creația originală, ca un suflet, nu. Sufletele suntem noi care experimentăm și se scurge prin egregorul ăsta către, așa zis, zonele afectate. Bine, Elena, deconectează la această tematică a 3. 1, 2, 3. Da, Elena, am ajuns la finele sesiunii. Acum la 3 ne deconectăm de la tot și de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprentele energetice de peste tot. 1, 2 și 3. Acum deschid un flux energetic din sursa primordială care va elimina toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne va energetiza la maximum. 1, 2 și 3. Acum pregătește să vii treptat în stare de veche proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Un număr de la 1 la 5, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 1. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 2. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 4. Gândurile tale sunt limpezi ca după un somn odihnitor. Și 5. Deschizi ochii complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Elena, bine ai revenit, cum te simți? foarte bine. Dragi exploratori inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare, prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Elene, ale cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigat de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până în data viitoare rămâneți curioși și deschiși la misterii pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!